Seară bună, vă spun și în această seară, suntem iată în 27 iulie, dacă să ne uităm pe calendar, suntem dincolo de ceea ce înseamnă luni în sens strict jumătatea verii și cred că trebuie să ne pregătim pentru zilele care vine, de poate de zilele cele mai calde ale verii în cauză și dacă e să luăm în calcul și ce au anunțat oficialii guvernamentali ai statului, cred că putem să zicem că de astăzi, dacă luăm știrile prezentate de către colonelul Valeriu Gheorghiță, aș putea spune unul din decidenții guvernamentali pe zona de SARS-CoV, cu capul pe umeri, un om care chiar știe ce vrea, suntem în pragul valului 4 al pandemiei de coronavirus. Însă suntem într-o abordare care vine poate într-un context dat de faptul că putem să ruptăm cu boala, ținând seama și raportându-ne la vaccinurile care sunt pe piață. Dar dacă e să mergem mai departe pe fir și să-i luăm în calcul și pe cei care nu vor din terțe motive legate de chipuri, de boli cunoscute și necunoscute care pot să vină prin acest vaccin, ne așteaptă totuși dincolo de toate o toamnă, aș putea spune, poate la fel de caldă, dacă nu din punct de vedere al valorii termice a zilelor care vine peste noi, destul de agitată și din punctul unei pandemii început acum un an și jumătate, care, iată, vrea să plece destul de greu de lângă noi. Dar după această scurtă, foarte scurtă prezentare a stării de fapt a lumii în care suntem, să ne întoarcem de la stânga la dreapta. Pentru seara asta nu vom merge pe partea stângă cu politicieni care le știu pe toate, care își rup hainele de firmă după ei ca să le fie celor mulți bine și nu vom merge mai departe cu cei de pe partea dreaptă care gândesc acele reforme ale statului prin care vor ei să facă și să schimbe și să pună România pe roate, pe calea cea bună, pe drumurile dezvoltării și așa mai departe. În seara asta, de la stânga la dreapta, despre cei de pe partea stângă, despre așteptările celor, despre așteptările pe care ar trebui să le avem de la cei de pe partea dreaptă, invitatul meu este un om care are capacitatea de a spune liber lucrurilor pe nume. Este vorba de avocatul Horia Duinea, care îi spun un bună seara, Horia, mulțumesc mult pentru faptul că ai acceptat, iată, ca în această seară de sfârșit de iulie să fii vreme de un ceas într-un platou unde e mai răcoare ca afară ce e drept, la de la stânga la dreapta. Bună seara ție, Horia! Bună seara ție, cetățene, adresându-mă totodată indistinct și impersonal tuturor care ne urmăresc. Mă bucur să mă aflu în compania dumneavoastră în acest ceas adânc de seară, chiar dacă temperaturile de afară nu sunt prietenoase cu majoritatea dintre noi. Horia, hai să ne întoarcem la ale noastre și hai să mergem, aș putea spune, cu o gafă de marcă făcută doar în urmă cu vreo 24 de ore de către ministrul muncii, de către distinsa penelistă, doamna Raluca Turcan, care într-o postare asumată, sunt sigur că n-a fost făcută de cea în cauză, pe rețelele media, îi transmitea Ronului Samuel von Brukenthal un la mulți ani, într-un context dat de ce înseamnă Muzeul Brukenthal pentru Sibiu și într-un context dat de faptul că omul ăsta e un pic mor de vreo 200 și un pic de ani. Ce am putea crede din faptul ăsta? Că spiritul doamnei Dăncilă, de care remarcam cu toții prin 2019 gafele cele în cauză, este mai departe viu și pe partea dreaptă printre noi? Fără doar și poate, da. În eterna și fascinanta România, fauna este una cât se poate de diversă. Astfel de clivaje ale unora sau altora trădează în primul rând o lipsă de ancorare în realitate, în goana după afișarea fățișe, după promovarea interesului partizan, după populisme ieftine. Dacă ne aducem bine aminte, distinsa doamnă în cauză are antecedente în acest sens. Chiar vă urmăream cu atenție, asta ca o paranteză neagră, urmăream cu atenție preambulul dumneavoastră, unde făceați referire la noul val, la criza SARS-CoV-2, care nu se lasă dusă, fără doar și poate. Aceeași distinsă doamnă, nu cu mult timp în urmă, făcea o afirmație la fel de abracadabrantă, referindu-se la starea spitalicească a României, la capabilitățile acestui sistem. Dacă vă mai aduceți bine aminte, ne spunea, tot la fel de la o tribună guvernamentală, cu enfază oarecum,
că în România, în momentul în care te duci la spital, risc să te duci bun pe picioarele tale și să te trezești mort. Da. Acum, unde și cum studiază unii limba română, urmașii cui sunt, pentru că râul Ramul Roma are o rațiune bine definită. Știm bine că mulți dintre politicienii noștri, indiferent de coloratură, de doctrină, presupus că nu prea știu domniile lor ce e doctrină în fața interesului personal, confundă încă lupa capitolina cu o vulpe. Da, până la urmă, cred că vulpea în cauză care dă dovadă în manualele de citire ale noastre învățate cu niște ani în urmă, probabil și cele care sunt pe piață în clipa de față, este un simbol al șiretenii, al adaptabilității, al modului prin care reușește să intre și să sustragă pasărea din curtea omului și să-și vadă liniștită mai departe de treburile sale. Iată și că totuși... Și mergând pe aceeași linie, permiteți-mi să vă completez. Ați în câteva tușe succintă și fugare, ați făcut portretul arhetipal și drept al politicianului român, de ieri și de azi. Da, și dacă mai luăm în calcul, Horia, că despre politicianul nostru al timpurilor noastre de astăzi se spune la 30 de ani de la schimbarea ordinii și a statului de drept lăsat în urmă, și el a fost tot un stat de drept, să ne fie clar, absolut, cu tarele sale, absolut, se spune mai departe, domnule, lasă, domnule, dă-l încolo, hai, domnule, că și dacă fură, uite, domnule, hai că e bun și faci, hai, domnule, și dacă a luat, uite, domnule, ce-a făcut și pentru noi. Nu cumva ăsta poate fi blestemul democrației noastre participative, am zis ezitând puțin participative, pentru că nu știu cât de participativ e o democrație în care 70% dintre cetățeni stau în casă și nu merg la vot, după care își strigă în piață ce nu le place. Nu cumva ăsta e blestemul sau e piatra de moară pe care societatea asta trebuie să o ducă pe umeri când spunem despre niște politicieni buni. Domnule, e bun, domnule, dar și dacă faci, și dacă furai, domnule, că ne face și nouă. Fără doar în jurul sintagmei în cauză se pare că e un cerc de foc și te rog pe tine să mergi mai departe. Fără doar și poate, da, trăim în aceeași paradigmă. Ne dorim, se pare, același arhetip de același model autocratic, de tătuc, de vătaf, care să ne duce că de mânuță, să ne mută de la umbră la soare. Ori într-o democrație participativă nu se poate așa ceva. Vis-a-vis de lipsa crasă de cultură civică a electorului român, este iarăși și altă discuție. Pentru că atâta timp când nu particip la jocul politic, și să ne înțelegem bine, relațiile politice se desfășoară și la nivel interindividual. Dar rămite odată la 4 ani, când puterea e a celor fără de putere. Atunci, tu, ca și cetățean, ca și elector, poți să sancționezi, să dai un vot de blam, să nu cauționezi anumite derapaje și clivaje ale politicianului în cauză, dacă nu te simți reprezentat. Atâta timp cât stai acasă, nu vrei să ieși din starea ta de confort, nici nu ai dreptul, ca mai devreme sau mai târziu. Asta pornind de la o minima moralia. De a-ți spune oful în piață, de a-ți clama nemulțumirea, de a încerca să scoți castanele din foc cu mâna altora. Nu. Ceea ce nu am înțeles noi ca nație, e trist după 31 de ani, cu toate că privind retroactiv încă suntem un stat tânăr, da? Nu am înțeles a exersa acest joc. Ori acest joc vine într-un concert al articulațiilor și al puterilor în stat. Atât timp cât nu participi, prin vari motive, nici nu poți emite pretenții. Iar dacă nu reușim să ieșim din paradigma asta, domnule, a furat, e băiat bun, nu știu ce, dar ne-a făcut și nouă, este la fel de păguboș și de nociv la nivel mentalitar. Acel individ, un ins sau o insă, este reprezentantul unei mulțimi mai mult sau mai puțin bine determinate, da? Este unul dintre ei, care este investit pe o perioadă determinată de timp cu anumită putere.
practic și individul sau individa în cauză, făcând o analogie simplă, este reflexia societății în care trăim. Ăștia suntem. Ne place sau nu să o recunoaștem, ăștia suntem. Am să merg mai departe, Horia, și tot în aceeași notă. Nu cumva crezi că în 2024, pe buletinele de vot pe care le vom folosi din plin în anul în cauză, e vorba de buletinele de vot pentru alegerile parlamentare, este vorba de alegerile europarlamentare, prezidențiale, parlamentare și locale și toate cele care vor fi, nu crezi că introducerea unui patru later în care să ai dreptul să pui ștampila, nu sunt de acord cu cei în cauză, ar face bine, iar scoate din casă pe cei din marea masă mută, care, din terțe motive, comoditate, dispreț și nu are rost să merg prin toate, stau în casă și nu merg la vot? Acel patrulater, ideatic vorbind, ar rezolva parțial, să zicem, problema aceasta de manifestare. Dar nimeni nu te oprește ca și la acest moment, ducându-te la vot, având buletinul de vot unde îți exprimi o opțiune sau alta sau nu, să nu scriezi tu propriul patru later cu pixul din votare, să-ți faci manifestă nemulțumirea. Problema e alta a celor care nu ies din casă. Dintr-un punct de vedere nu sunt nici de damnat. Problema e a tuturor. A ceea ce livrează societatea românească. Totul pornește de la educație, de la o cultură civică a individului ca și individ. Totul pornește de la noi înșine. Și manifestarea prin noi înșine. O avea ca slogan unul dintre cele mai bătrâne partide ale bătrânului continent. Ceea ce astăzi nu reflectă prin noi înșine. Hai să mergem, iată, în zona partidului al cărui nume nu l-ai spus tu, o să-mi dai mie voie. Este vorba de Partidul Național Liberal, un partid cu o istorie de un secol și jumătate, care se pregătește de un congres care o să aibă loc în septembrie, undeva pe 25, dacă voi spune bine data. Și este pentru întâia dată când competiția internă chiar acaparează o parte din spațiul public. Are viitor PNL cu Ludovic Orban sau cu Florin Câțu? Știi, cred că fac parte dintre cei care caută poate și o a treia cale. Este o variantă vehiculată a unei a treia căi. Este o variantă la fel de plauzibilă și intens dezbătută în unele medii privind o scindare a acestui partid. Vocile acestea și ecourile acestea se fac din ce în ce mai mult auzite. Problema de fond, dacă e să ne raportăm la cetățean, la fiecare dintre noi, e alta. Polarizarea spațiului public cu această luptă internă și intestină în rândurile PNL-ului, eu nu cred că interesează cetățeanul de rând. Această promovare intensă pe toate mediile a luptei interne din Partidul Național Liberal deturnează atenția de la probleme severe ale societății românești. Uitați-vă că, practic, acești domni și doamne încă nu guvernează. România este de-a dreptul neguvernabilă la acest moment, dacă ar fi să-l parafrazăm pe comisarul european Oettinger. Vedem opinii separate, disonante și în rândul alianței de guvernare. Vedem un care ni s-a fluturat așa prin fața ochilor cu o promisiune fermă că se va răspândi asupra acestei țărișoare, cornul abundenței, acel PNRR. Domnilor, să fim serioși, noi dacă reușim ca țară să-l scriem, să nu-l scriem, să-l facem în a doua etapă, să primim cel puțin jumătate din sumele respective, ar fi de-a dreptul optimist. Eu cred că nu.
Aici nu cumva este vina capacității de comunicare, capacității de negociere a ministrului fondurilor europene, un personaj trist pentru mine, este vorba de domnul Cristian Ghinea. Mă uit la el și nu pricep mare lucru, în sensul că omul ăsta, la momentul când s-a dispus, mai bine zis, alocarea de fondurile comunitare pentru noi, n-a reușit să răspundă celor de acolo: păi, oameni buni, mie nu-mi interziceți în țara asta alimentarea cu gaze, că e poluantă de mediu, pentru că la mine în țară încă mai sunt oameni care fac focul cu lemne de pe marginea șanțului, cu balegă de cal și cu celofanele pe care le găsesc strânse de ad, duse de vânt de la marginea satului, că n-au bani de lemne. Hai să ajungem în primul rând la gaze, după care putem să vorbim mai departe de energii, de mașini care se încarcă la prize, economie circulară și de toate cele. De Green Deal, nu, da? Cumva e ca și cum ai luat pe cineva de la, să zicem, dintr-un sat oarecare al sudului, al Oltului, să nu ne ascundem după deget, care a muncit toată viața pe un tractor U650 cumpărat acum 30 de ani cu banii după nuntă și îi impui brusc să facă agricultură performantă cu ultimul mod de la John Deere, de la Clas, cu iertare să-mi fie că le dau numele mărcilor în cauză, când omul ăla se sperie numai de prețul unei anvelope de la o roată motrică în cauză și știe că la o revizie o să fie nevoie poate să-și vândă casa lui și a vecinilor din stânga și din dreapta ca să poată să pună tractor în cauză la lucru. Păi, tocmai aceasta este problema de fond. Și nu numai lipsa de comunicare sau... Adică mă gândesc, scuze-mă, Horia, că cei de la Bruxelles nu cred că sunt atât de bătuți în cap să priceapă, să n-aibă puterea să priceapă asta, că noi suntem puțini cu vreo 50 de ani în urmă față de astăzi, față de țările, mă rog, cu pretenții, țările care fac legea, Franța, Germania, Anglia, nu mai luăm în calcul că nu mai e pe acolo, țările Nordului. Normal că nu sunt bătuți în cap, dar în același timp nici nu te vor trata ca pe un partener egal sau cu aceeași unitate de măsură când au în față niște inapți și niște inadaptați ai vremurilor în care trăim. Să nu uităm că Europa civilizată, Europa Vestului, cum bine făceai referire, ale cărei forțe motrice sunt Germania și Franța, alături de Italia, încă de la formarea acelei comunități a cărbunelui și oțelului, nu, ci ne referim strict la contribuabilul respectiv, nu vor dori să plătească la nesfârșit o notă pentru echilibrarea acestor disparități socioeconomice și în blocul comunitar. Dacă ne aducem bine aminte și facem așa un feedback de memorie, asta s-a observat vădit încă din timpul crizei economice din anii 2007-2009, unde Europa civilizată, cu ghilimele de rigoare, ca urmare a crizei, de unde a ieșit șifonată, a devenit din ce în ce mai egoistă în alocarea acestor sume și mai eurosceptică, pentru că ne-au dat și în perioada de preaderare, nu numai nouă, și celorlalte state membre ale pactului de la Varșovia, care între timp au aderat, dar... Ne-au dat dreptul la start. Și noi... Ne-au dat dreptul la start, numai că noi nu prea am fost așa fes frumoși, băieți și fetițe cu minți, și am mai dat într-o bună tradiție românească a lucrului bine făcut sau nu, am mai dat pe acolo iama și am mai șparlit, să-mi fie scuzată expresia neacademică și neortodoxă de care uzez, dar ca să ne facem bineînțeles că ăștia suntem specialiști la furatul căciului, și am mai șparlit niște fonduri de pe acolo. Care fonduri ar fi trebuit să se regăsească tocmai în echilibrarea acestor deficite? Pentru că, repet, și vă dau dreptate, oamenii nu sunt tâmpiți cu ursul la bordelii de în frunte. Există disparități socioeconomice imense. Europa cu două, cu trei, cu... încă este, chiar funcționează cu 7 viteze. Iar noi nu suntem nici măcar a 7-a economie, cum ne pretindem a fi, în spațiul acesta comunitar. Da, corect. Și atunci,
despre ce discutăm? Dacă nu ai o generație, că una după 1990 poate chiar două au fost pierdute, vedem și noi triste figuri care au fost pe acolo, europarlamentari, în frunte cu doamna Dăncilă, nu știu câte mandate. Dacă nu ai o generație de politicieni bine pregătiți, profesional, în orice sector pentru a-ți reprezenta țara, nici nu vei avea rezultatele scontate. Dacă nu, vei face pe acolo o figurație tristă, precum Adrian Severin când negocia nu știu ce cu nu știu ce firmă. O șpagă de... O șpagă măruntă. Dom'le, ăștia suntem. Vă repet, ăștia suntem. Iar în acest concert al marilor puteri europene nu merge nici cu jumătăți de măsură, nici cu sfert de măsură. Și nici cu las că merge așa și ne apucăm de mâine. Astăzi, prima zi de muncă, o începem cu o pauză. Exact. Noi am încercat în buna tradiție românească cu las că merge și așa. Dovadă că nu merge. Și suntem într-un punct nici așa, nici altminteri. Vorba lui Caragiale. Iar starea asta trenează. Cine va deconta? Vom deconta noi, generația de astăzi, va deconta generația de după noi, pentru că zi după zi se acumulează niște deficite. Iar deficitele acelea nu sunt provocate ca urmare a unor investiții. Vedeți bine, noi avem o creștere sau o pseudo creștere pe consum. Aș putea spune, forțând notă la cele zise de tine și folosind substantivul foarte des folosit în ultimul timp, cel de deficit, aș putea spune că suntem într-o profundă criză, într-un deficit major de etică. Și de aici, și de aici, pentru că cei de pe partea dreaptă, Horia, au primit o însemnată cantitate de voturi, vorbind de cei de la PNL, vorbind de cei de la USR, pentru că ar putea să vină într-o bună zi și să facă ceea ce se cere, o reformă ad statului. Ori ei nu au fost în stare până acum nici măcar să adopte legea prin care să se interzică așa cum trebuie cumulul de salariu între sectorul public și privat. Și aici, doamna cu Burkenthal la masă, doamna Turcan, ministrul muncii în funcție, se pare că se împiedică de niște lucruri care țin mai departe de, cred că doar de incapacitatea, nu a ei, cred că a întregului fenomen sau a întregului sistem motric al puterii de astăzi. Exact. În aceeași ordine de idei, făceați referire la această inaptitudine. Păi să nu uităm, populism vorbind, pentru că această nouă guvernare a perorat la nesfârșit pe aceeași idee. Eliminarea pensiilor speciale. Le-a văzut cineva eliminate? Ba chiar creează tensiuni în coaliție. Și creează și starea de disconfort la celor care, să zicem, după vreo vreme de 3 decenii și jumătate, poate chiar mai mult de muncă pe platforma patronatului, să zicem, de la noi, de la Olta, patronatului estic, vorbind de ALRO, vorbind de TMK, vorbind de Pirelli, unde o parte din structura de acolo e totuși un pic din zona estică. Vede că un tânăr polițist la 50 de ani iese cu 6-7 mii de lei pensie și el muncește mai departe până la 65 de ani pe plantațiile roz amintite de mine mai devreme pentru să spere la o pensie de 2000 de lei maxim. Și asta te face puțin să strângi din punct și să zici, băi, dar rolul major al principiului numit contributivitate, unde naibie? Aici e problema. Ce n-au înțeles mulți, că este următorul aspect. Pensiile, așa funcționează orice sistem sustenabil. Pensiile celor de azi se plătesc astăzi, din contribuțiile noastre, da? Pensiile viitoare se vor plăti de generațiile viitoare. În aparență, statistic vorbind, România stă relativ bine. Statistic, atenție, avem un raport de 9 pensionari la 10 angajați. Problema de fond e alta. Acest criteriu al contributivității lipsește cu desăvârșire. Privind retrospectiv, avem o creștere a forței de muncă activă cu 200.000, privind în urmă cu 10 ani, cu 200.000 de angajați, iar al numărului de pensionari cu 1 milion. Atenție, 1 milion.
Vârsta medie de pensionare undeva între 4 și 65 de ani. Dai voie să fac o mică paranteză, mi-a trecut prin minte și vreau să te supun unui exercițiu în clipa de față. Ce crezi tu că face mai rău sistemului public, statului, un medic care scoate un personaj sănătos la pensie la 50 de ani pe caz de boală și omul ăla nu suferă de nicio boală, sau un primar care din 10 cife de beton la o asfaltare de o potecă care duce spre cimitir și a dus una și la acasă să-și facă un gard. Avem un elitist și un necăjit ajuns în fruntea obștii care vrea să facă și la 10-a parte. Cum necum? Între ei, din păcate, poți să pui cu succes semnul egal. Din păcate. Sau poate pentru paguba e mai mare făcută de medic pentru că e una pe termen lung. Valoarea unui încărcător de beton de 9-12 metri cubi e pensia pe 4-5 luni. Exact, e relativă și că aici vreau să punctez. Și vis-a-vis de cum denominați dumneavoastră exemplu anterior în cadrul exercițiului și acel medic. Dom'le, societatea românească livrează ce livrează. Și vis-a-vis de elite. Și aici este o mare problemă. Lipsa de implicare a elitelor. Când spui elite, te gândești, tocmai neamul ăsta a avut elite în orice Horia, domeniu. Am să-ți spun un lucru. Dar elita, dacă ar fi să ne uităm în jur, este o noțiune destul de nuanțată sau sensibilă. Aș putea să spun ceva din punctul ăsta. Am intrat ieri, cred că pe undeva pe la prânz, vreme de vreo jumătate de oră pe site-ul Academiei Române. După mine, instituția reprezentativă a elitismului din această țară, unde sunt oameni care ar trebui să aibă capacitate. Și în orice țară civilizată, da, numai aici. Când ai zis Academia Statului X, înseamnă că acolo sunt cele mai luminate minți care depășesc în plenitudine a capacităților mentale, orice altceva din țara în cauză. Vreau să spun că după vreo 20 de minute am insistat mai departe cu căutarea și într-o insistență dezarmantă la un moment dat mi-am dat seama că n-am găsit acolo niciun proiect de țară. Niciun proiect de țară care să includă capacitatea elitelor de acolo privind rolul instituției în cauză și modul cum cei de acolo o expertiză cu titlul de doctor, unii dintre ei chiar mai mult ar trebui să scrie și mai departe, să producă ceva valabil pentru țara asta. Și atunci mă întreb eu oare, nu cumva are dreptul și medicul de la Comisia X de expertiză să ia și el ca omul partea lui? Păi și politicianul mergând pe acel raționament, vedeți că ne întoarcem, aminteam de elite. Hai să facem un alt exercițiu în această seară și cred că o să mai vreau să mai facem vreo câteva, e poate pentru o rară dată când n-am niciun fel de temă pregătită pentru discuția noastră, Horia. Mâine ar fi prezidențial în țara asta. Nu te sperie gândul că am avea de votat între Ludovic Orban, Dan Barna și Marcel Ciolacu un președinte de țară? Deci fotografia zilei de astăzi. Dan Barna, președinte USR, Ludovic Orban, președinte PNL, Marcel Ciolacu, președinte PSD. Nu mai pun pe al patrulea, că nu are rost mai ca o prin altă parte. Nu te sperie gândul că am putea să avem un președinte de țară de factura oricăruia dintre cei. Este o panoplie a acestor personaje cât se poate de sinistră. Raportându-ne pe verticală, cât și pe orizontală, acești eșafodați subzistă peste tot în țară și l-am mai văzut pe la locale, l-am mai văzut pe la parlamentare și îl vom mai vedea. Și poate de aici și lipsa de inteligență, să zicem, politică a unora sau altora, de a-și manifesta o opțiune sau alta, fiind pus în fața a ceea ce nu avea ce să alegi. Dar asta trădează în definitiv incapacitatea noastră ca și societate de a crea sisteme de valori, de a discerne, de a ne manifesta individual cu conștiință de sine într-un mod sănătos. Și aici pornește din la acea minima moralia, nu aia lui Pleșu, aia ancestrală a latinului, a celor 7 ani de acasă, de la o educație civică în față incipientă pe care nu ți-o ia
și nu ți-o va da nimeni de-a lungul devenirii tale în viață ca om. Asta trădează lipsa la nivel individual sau o sociologie a individului, cât și a colectivității, lipsa capacității de a crea, de a spera la un anumit model civilizațional. Noi suntem unde suntem în fundătura asta, la porțile Levantului de ani de zile. Vrem o țară ca afară, o afișăm pe toate gardurile, dar nu vrem să ne comportăm ca stare. A fi cetățean presupune a avea deopotrivă drepturi și obligații de orice natură. Noi ne exercităm sau vrem să ne exercităm numai drepturile, dar avem și obligații. Și avem obligații noi față de noi înșine. Aici. Asta îl sperie pe românul de rând. Știi, Horia, ascultându-te pe tine, mă gândeam la ceea ce înseamnă, crede, cel mai bine pus la punct din perspectivă tactică, linșaj media care are loc chiar la ora la care poate stăm noi de vorbă în această țară. Primărița franțuzoica de la sectorul 1, doamna Clotilde Armand, s-a luat la trânt cu ceea ce înseamnă un sistem ticăloș și de-a dreptul privind contravaloarea taxelor de gunoi din sectorul 1 din capitală. Femeia vrea pur și simplu să reducă la o valoare sub la limita decenței, la un sfert din cât plătesc locuitorii din sectorul 1, contravaloarea gunoiului de acolo. Vreau să spun că mă uit pe tot ceea ce înseamnă zona media și văd un linșaj mediatic rar, aș putea spune, poate asemănător cu cel de care beneficia actualul primar performant al Clujului în urmă cu vreo 10 ani când era prim-ministru al acestei țări. Și mă întreb oare, uite dacă noi ne luptăm cu cineva care ne vrea binele, cu cineva care vrea să aducă în limita bunului simț contravaloarea unui serviciu public plătit de 4 ori mai mult decât face. A ieșit Ilie Bolojan de la Oradea și a spus cam singur de fapt că Armand are dreptate, contravaloarea gunoiului în sectorul 1 poate fi de voi la un sfert și să rămână și profit pentru prestator și așa mai departe. Nu cumva facem parte din specia de oameni pe care dacă îi trimiți la baie să se spele pe mâini până să se pună la masă, te jură și te scuipă în ochi? Cum să nu? Adică franțuzoica, din punctul meu, le vede bine, le vede extraordinar de bine. Asta noi am făcut de-a lungul istoric. Genul, din păcate, nu definește specia, aveți perfectă dreptate. Da, corect. Și reclamele astea de-a dreptul sinistre, de prevenție, de a ceea ce a însemnat acest virus perfid, vorbeam anterior, că sărim de la una în alta fără să vrem, de SARS-CoV-2. După aceea de susținere a campaniei acestea de vaccinare. Nu poți să iei să-i spui omului să spele pe mâini. Dar într-o nație de așa natură se cam poate. Da, cred că e nevoie să-i spui și asta. Cred că este o nevoie să-i spui românului și asta. Iar linșajul acesta mediatic se practică, ați văzut. Adică atunci când iese cineva din turmă, da, și nu o mai acceptă principiul, ai domnule, să-l votăm pe ăsta și dacă fură ce, dacă e dar nostru, știe el ce face, are partidul lui, drege, face, ne bagă apă, ne face canalizare, ne pune gaze, ne drege și ne face. Și chiar dacă și fură, ai domnule, hai că e de al nostru, e de la noi din sat. Păi, bun, domnule, da, a făcut, da. Păi, da, orice fură. Și atunci mă întreb, oare privind ca o contragreutate linșajul la care e supusă Clotilde Armand de la sectorul 1, care pur și simplu vrea să aducă valoarea contractului în limitele bunului simț și ale, nu știu, ale valorii de piață. Te întrebi oare, nu cumva ar fi mai bine să stingem becul și să tragem pe dreapta? Cred că da. Pentru că astfel de oameni care încearcă să miște anumite realități, încearcă să înscrie prin atitudinea lor anumit sector pe care nu neapărat a unui progres, pe care a normalității, sunt damnabili. Aici este durerea. Dădeați exemplu Clotildei. În sectorul celălalt, 5, la piedone, da? Un bun edil, gospodar omul, a făcut ordine pe acolo, cu poliția comunitară, are chiar în trecut de unez pe acolo. Dom'le, și pe ăla îi arată pisica, cu temir ce? Pentru că omul ca și doamna în cauză, vrând nevrând, a văduvit de aceste apropierii
spolieri, mai bine spus, ale banului public, pe unii sau pe alții. Ori la nivel partizan, fie de stânga, de dreapta sau mai știu eu ce, toate aceste formațiuni sunt niște asociații, așa că până la urmă asta e denumirea în termeni, eu știu, cât se poate de profane a unui partid politic. Este o asociație de interese și interesați. Exact, de interese și interesați, unde băieții ăia și fetele ăia delirează împreună, dacă ar fi să-l cităm pe Toader Paleologul. Dar nu în interesul nostru, nu în interesul comunitar, ci în interesul lor. Fie de stânga, fie de dreapta, revenind la acea vicioasă remarcă, domnule, băia bun că a făcut, că ne-a băgat gaze, apă, canal, ne-a asfaltat strada, dar ce vreați, domnule, să facă? Nu e în fișa postului? Asta este menirea unui edil. Să fie primul dintre gospodari, exprimându-mă iarăși în termeni pe înțelesul tuturor. Da, dacă dar mai vezi era... și pe timp de iarnă pe tractorul de la primărie, exact, sau cu lama lopata la pe zăpadă, marginea șanțului sau pe aici, că nu știu ce face, că nu-și fac băieții lui de la poliția comunitară treaba sau ăia de la serviciu de carisaj, cu atât mai bine, pe unii nu-i vede nimeni. Și asta ce trădează? Nu este vina lui. Sau a doamnei, sau a domnului, nu. Este vina noastră a tuturor, pentru că acești indivizi lucrează cu materialul clientului. Iar clienții suntem noi. Și atunci cam merită să tragi lumina și să tragi pe dreapta. Horia, hai să mergem pe planul nostru la Olt. Cum vezi tu poziționarea filialei Olt, insignifiantă în tabloul general al Partidului Național Liberal, în tabăra lui Câțu? O poziționare făcută, aș putea spune, cu discreție, o poziționare asumată de către președintele PNL-ului, de către senatorul Liviu Voiculescu, doar pe social media, neargumentată, în condițiile în care la conferința județeană unde a fost reconfirmat președinte, senatorul Voiculescu, a participat Ludovic Orban. Și iată, oamenii de la Olt au decis să meargă să-l susțină pe bardul Câțu de undeva, de la poarele munților Mușcelului. Un băiat bun, interesant, ar fi doar o retrospectivă pe CV-ul celui în cauză în vremea studiilor făcute prin afară, dar nu dezvoltăm asta. Asta este masă. Interesant la mulți dintre politicienii noștri, nu face tema discuției noastre, cât și a progeniturilor lor vis-a-vis de studiile astea mai mult sau mai puțin faimoase pe la diverse instituții sau stabilimente de învățământ mai mult sau mai puțin obscure. De ce ar fi trebuit să argumenteze Liviu Voiculescu această, eu știu, schimbare de traiectorie? Păi trebuia să-mi argumenteze mie. Trebuia să argumenteze electoratului liberal și activului de partid. Dacă da, eu cereau. Da. Dacă nu-i se cere... Dacă nu-i se cere, ne încolonăm toți în spirit gregar, nu numai la liberal. Informație, da. Și peste tot. Se poartă, trădările sunt la ordinea zilei, se spune ceva, se face altceva, fiecare își tranzacționează sau își maximizează un interes propriu sau de grup. Unii văd, alții pricep printre cuvinte, alții se facă nu văd, unul le profită, multora nu. Asta e politica. Pe de altă parte, noi, știi, întrebându-te pe tine în urmă cu câteva clipe despre școala ciudată făcută de către cetățeanul Florin Câțu în state, mă gândeam că, iată, s-a schimbat doar sensul, doar indicatorul de pe busolă, pentru că acum vreo 30 de ani aveam președinte de țară, aproape cu atribuții de prim-ministru, ce e drept, pe domnul Ion Iliescu, cu o școală făcută la Moscova, și acum la vreo 3 decenii de distanță un prim-ministru cu atribuții de plin executive, cu o școală făcută prin state. Deci nimic nou sub soare, doar sensul. Doar direcția. Sensul. Busola se schimbă. Sensul arată altceva. Într-un context geopolitic mondial se iau decizii strategice. Să știți că nimic nu este întâmplător pe lumea pământească. Nici apariția pentru unii meteorică a unor asemenea personaje pe șichierul politicii noastre dâmbovițene, unde Chelu își mai caută încă tichia de mărgăritar, nici a unora mult mai statornici. Unii vin și pleacă. Asta n-au înțeles, sau toți vin și pleacă în definitiv.
Nimeni nu este o identitate replicabilă acolo, nimeni nu este infailibil, nimeni nu stă bătut în cuie într-un astfel de scaun. Asta n-au înțeles. Iar toți ar trebui să răspundă în fața cetățeanului. Ori acest care ar trebui să fie din ce în ce mai numeros, juriu în care ar trebui să răspundă, este undeva pierdut în tenebrele tranziției. De acord, Horia, cu tine, doamnelor, domnilor, cu acordul invitatului meu din această seară, luăm o foarte scurtă pauză și ne întoarcem după cele câteva clipuri de foarte scurtă prezentare la ceea ce înseamnă, poate, în această seară, o privire făcută de invitatul meu în profund zimea unei stări de fapt. Și dacă vă supără o parte din adevărul, măcar să rețineți minte dintr-o perspectivă pentru 2024, când, așa cum spunea Horia în urmă cu câteva clipe, puterea poate fi a dumneavoastră, a tuturor dintre noi, a celor fără de putere, măcar în ziua votului, dar ne întoarcem de la stânga la dreapta după foarte scurtă pauză. Seară bună, vă spun și pentru cea de-a doua parte, la de la stânga la dreapta, 27 iulie. Invitat este mai departe cel care mi-a fost partener, aș putea spune, al unui exercițiu de comunicare liberă și pentru prima parte. Este vorba de tânărul avocat Horia Răduinea. Nu-i mai spun din nou bună seara, nu mai este cazul. Și am să merg într-o discuție, cum a fost poate și prima parte, una liberă, să te întreb sincer, Horia, de ce e Oltul Roșu de 31 de ani? Nu este nici măcar angoasantă retorică, nici atât. Dacă le spui unora sau altora, se supără, alții nu vor să primească adevărul. Nici Diogene Cinicul nu l-a găsit cei drept cu lămpașul în frunte. Păi de ce este roșu? Avem o bună tradiție perpetuată cei drept în timp, a eșalonului 2 din fostul Partid Comunist la Olt, care sub forma FSN-ului a preluat puterea, o infrastructură, beneficiind o infrastructură, a perpetuat-o. Un moment terminus pentru realitățile zilelor acelea, ajutați de contextul național, dar și el ca și individ, da, n-a știut să o gestioneze, poate asta e, îi se poate reproșa cel mai mult ca și personaj politic lui Darius Vulcov. Acolo vreau să spun eu că a fost la un moment dat... Cât pe aici se elimine hidra PSD-istă din județul Olt. Este de condamnat sau nu? Electoratul, nu știu. Crezi, la numărătoarea aia de infarct de voturi pentru președinția Consiliului Județean din 2008, când... Și la aceea, acolo poate lipsa de experiență în lupta cu o mașinărie de-a dreptul meschină a dus la acea pierdere de etapă. Dar putea să o facă și apoi. Cei drept, acel personaj a preferat să tranzacționeze în interes personal cu PSD-ul. Iar ceea ce vedem la Olt, de ce să ne ascundem după deget, această infrastructură a PSD-ului este, actualmente vorbind, este marca Darius Vulcov. Vedeți că multe personaje din actualul PSD nu ieșeau nici acum din grota în care i-a lăsat Ion Toma, cu lumina stinsă. Da, e un punct faptul de vedere că unii dintre noi să facă nu văd sau că nu vedem, nu înseamnă că suntem tâmpiți. Iar dacă de altă parte puteri... susțin ceea ce spui tu, pentru că în meteorica sa apariție pe scena politică de la Olt și efemera sa circulație în sfera înaltă a politicii de la centru, Darius Vulcov cred că a creat un sistem de resurse, un sistem de selecție de cadre după un chip și după o asemănare. Nu spun mai bune sau mai rele. Și eu prefer să nu spun. Darius Vulcov a avut tarele lui ca și personaj. Le are în continuare. Va fi judecat nu de mine. E mai spus să te judești pe tine în sus decât să judești pe altul. Nu știu dacă va fi de posteritate sau nu. Problema e că a creat un sistem ticăloșit
la Olt. Horia, vorbim despre sistem. Pe mai departe vorbim, dacă îmi permiteți, ce avem astăzi în față, vorbeați de stânga anterior, titlul emisiunii dumneavoastră care v-a consacrat. Dom'le, păi stânga prin esență e progresistă. Stânga asta, Goș Caviar, nu are de-a face cu progresism. Da. Dreapta, prin excelență, are o tulpină conservatoare. Are exact. Dar nu are un naționalist de ăsta deșănțat, cum îl invoca și în cadrul acestei competiții interne, cum mi-am adus aminte, Ludovic Orban. Dom'le, venim cu aceeași atitudine cucernică, de bigoți, de pupat de moaște, nu merge. Nu merge într-un concert european. În schimb, au un element comun. Se fură de sărupe. Dom'le, se fură de sărupe în țărișoara asta. Și își urmează calea cam la fel. Exact. Hai să plece ăștia ca să venim noi, să facem exact. Și noi ca ei. Intervine o rotativă de asta. Rotativa guvernamentală, în esență, e una sănătoasă. Dar rotativa guvernamentală la Olt, vorbind din prisma unei bune guvernanțe locale, e cu aceiași cadre. Unii care au fost pe acolo, pe moment ce-i drept, pe la ceva galben, portocaliu, acum sunt roșii, viceversa, ori tranzacționarea aceasta a puterii în interes bine determinat a unei camarile locale duce la lipsa opoziției la Olt. De asta este PSD-ul tare și mare, exprimându-mă în termen profan. Păi vedeți dumneavoastră opoziție la PSD în Olt? Eventual găsim niște anexe ale PSD-ului, niște apendice cu diverse titulaturi. Da. Și asta o să-i supere pe unii. Dom'le, eu sunt prieten cu majoritatea sau... Eu sper că am fost prietenul lor, pentru că am fost deschis ca și persoană dialogului cu majoritatea exponenților acestui eșichier politic la Olt, de ieri sau de azi. Dom'le, nimeni nu a făcut opoziție PSD-ului la Olt. Ba din potrivă, toți au tranzacționat în nume personal. Și atunci, mergând după principiul ale liniștii, cine nu e cu noi împotriva noastră, să merge așa, Otova. Și partidul celor trei roze, în care unii se regăsesc doctrinar, puțin cei drept, au habar din membrii respectivi care populează stabilimentul, merge înainte. Opoziția să se afirme. Eu nu sunt membru de partid. Și nu-mi doresc ca fiind nici în viitorul apropiat, pentru că nu găsești personaje, până la personalitate e mult, atenție de nuanță, personaje care să fie dispuse să-și asume, care să vină de acasă cu un bagaj de cunoștințe, cu bune intenții, cu exemple de bună guvernanță și cu un profesionalism într-un domeniu sau altul, care să facă ceva pentru propășirea societății ăștia în care trăiesc. Dom'le, sunt tocmai și facturii simplu. Fie de gunoi, fie de apă, fie de orice, fie de bătut cu engar. Eu întâlnesc în indiviz, da? Știți, la un moment dat, pe mine, nu că m-a iritat, că nu mai mă surprinde nimic de mult. În prima fază am repugnat, după aceea m-a resemnat. Dom'le, vreau să intre în politică. Știți care era resortul lor? Intern, un an în vorbim, să fure, domne, și ceva. Niște indivizi care nu văzuseră în viața lor cum arată o roabă sau o lopată, au devenit constructori peste noapte. Că de aici se făceau banii ușor. Unii contracte publice. Și că unii un pic din contracte publice. Pentru că asta e realitatea. În România încă se fac bani. Mai mult sau mai puțin liciți. Mai mult sau mai puțin negri, să zicem într-o zonă gri, cu statul. Cu statul ăsta furat, dar care merge înainte, pe deficit, pe nu știu ce, ne mai împrumutăm, nu contează cine plătește. Durerea e alta. Noi mergem înainte furându-ne căciula unul altuia.
Da, pentru că și suma asta imensă de aproape de 48% împrumuturi din făcute din PIB. Atenție, alarmant! Cineva va trebui să plătească banii ăștia. Păi fără doar și poate. E alarmant în ce sens? Aceasta, deci e clar că fiecare economie, mai ales dintr-o zonă de asta emergentă, se poate dezvolta pe deficit. Dar sumele luate cu titlul de împrumut, care se traduc la un moment dat în deficit, domnule, să le regăsești în investiții, în crearea de plus valoare. Dar tu când arunci în consum și adică, în resursele... Adică, cred că mi se pare tragic, domnul Cățu, nu vrea să spună, dar mi se pare tragic când ești la un 48% împrumuturi externe din, care înseamnă deficit raportate la PIB. Mi se pare, să zic, nu tragic, căutăm, dăm tu o mână de ajutor, ca din banii ăștia să-i duci pentru salariile din sectorul public sau pentru pensii. Păi ce facem în cazul ăsta? Păi ce facem? Stingem lumina. Sau ajungem într-o situație, sperând că și pentru noi va fi o urmă așa de, sau o întindere a unei mâini de ajutor, vom ajunge într-o situație cum e un scenariu sumbru. Dar poate să fie cât se poate de veridic. Dacă mai țineți minte, Ponta chiar vrea să ne întovărășească, citiți printre rânduri ghilimele, cu frația mai mari de la Răsăriți, cu aia roșii, da, cu China. Să ne facă și noi mari proiecte de infrastructură rutieră, că noi nu suntem în stare. Că veni Bechtel, ne luă banii, nu mai găsi domnul Șova, contractul prin minister, care era parafat de mama dânsului, o doamnă avocat de-a dreptul, remarcabilă ce-i drept, nu în sensul ăsta, chiar e remarcabilă în profesia dumnei. Păi China, unde s-a dus de-a lungul drumului Mătăsii, știți că invocă drumul ăsta al Mătăsii și încearcă conexiunea economică în cadrul ăsta globalist, păi vedeți ce a făcut. Și pe Muntenegru, da, că pe Muntenegru i-au salvgardat Uniunea Europeană. Da. Aproape că nici nu meritau ce e drept. Nu meritau. Și prin Kazakhstan și prin Grecia, atenție, porturile grecești sunt chinezești la ora asta. Asta nu înțelegem noi, că banii ăștia trebuie plătiți. Dar problema e cu ce îi plătești. Că și cine? Timp, și cine? Când nu creezi plus valoare, nu o să ai de unde să plătești. Uitați-vă la țările din jurul nostru. Fac din nou referire. Care au pornit în marea asta aventură europeană odată cu noi, în urma revoluțiilor de catifea, da? Numai la noi, ca la proști, a fost cu vărsare de sânge. În anul de grație 1989, peste tot nu s-a tras un foc de anul. Da, în Europa, la Varșovia, la Budapesta, s-a făcut o translatare a puterii eminamente pașnică. Și într-un cadru eminamente civilizat în zorii democrației, da? Eram în perioada doar niște nemțe din RDG s-au mai luat vii puțin pe la degete când băteau cu ciocanul în zid. Pe aici vreau să ajung, sau erau după două beri, dar în fine a fost de-a dreptul pașnic civilizat. Dom'le, românul a trebuit să-și dea în pete. Uitați-vă la aceste țări. Nu că la noi circula că vorbeați de domnul sau tovarășul Ion Iliescu, mare hidrotehnician cu studii la Moscova, îl mai aveam pe celălalt, pe domn Petrică, da? Da. Toată țara urla, nu ne vindem țara, da? Pe toate aceste industrii au fost prefăcute în scrum. Știm cum au dispărut, cum le-au tranzacționat băieții deștepți. Că noi ne-am furat căciula singur, să nu credeți că a venit polonezul sau mai știu eu care să ni le ia de pe aici. Sau neamțul, no, sau francez. No, no. Noi le-am vândut ca să le amanetăm pe nimic, să amanetăm viitorul acestei țărișoare, domnule, le băgăm la buzunar, mutăm bănuții și în ziua de astăzi, după aeroporturile României, pleacă sume importante de bani. Să ne înțelegem. Bun. Dom'le, toate aceste țări din jurul nostru produc și au reorientat economiile. Produc. Sunt vandabili bunurile lor, da? Și produsele lor. Au economii sănătoase. Uitați-vă la Polonia, la Bulgaria, care bulgarii sunt, după crahul acela din 1999, sunt pe un drum sănătos, să știți. La sectorul agricol sunt peste noi. Uitați-vă la cehi, la slovaci, nu mai vorbim. Păi țărișoara asta nu produce nimic. De ce oare? Intrăm în aceeași retorică conspiraționistă, domnule, nu ne vor ăia, nu ne lasă să producem. Nu. Domnilor, dumneavoastră, celor de acasă, vreau să vă spun ceea ce o să afle și Horia doar în câteva clipe, că timpul alocat nouă în această seară s-a dus extrem de repede și
ce aș putea să vă spun mai departe. Luați, poate, cum spunea invitatul meu, cred că în partea de jumătate a primei părți, luați act de capacitatea dumneavoastră de exercițiu dată de puterea de expresie civică. Haideți să ținem minte de pe acum. Știu, este destul de devreme, suntem de-abia în iulie, ne așteaptă un august din anul 2021, nu mai este atât de mult până în 2024, dar măcar atunci exercitați-vă puterea dumneavoastră celor fără de putere prin a merge la vot. Horia, spun și ție, o seară bună. Asemenea, și dacă îmi permiteți 10 scurt, secunde, număr. Odată ce te duci la vot și îți manifesti acea opțiune, fii inteligent, pentru că prostia lor devine șansa noastră. N-am spus eu, a spus-o Churchill. Ar trebui mulțumesc să vă gândiți. Mulțumesc, și eu vă mulțumesc.